tu, drăguță, ar trebui să porți respect pentru tot ce a fost între noi. Chiar vrei să-i dai pedeapsă lui Alex? Te-a rămas de tu ăla cu Simona, n-a mai mers. N-auzi, mă, că nu vreau să merg la niciun date, ce tot insisti pe date-ul ăla? Să-mi dau o palmă? Dă-ți două. Ce ai? Nu mai, că deja cel mai abțin, dar văd că totul... Dar ce vorbești așa cu ea? Ce te-a deranjat, Alex? Nu, nu mai vreau să mai vorbesc despre acest subiect, ador Simina, nu. Păi nu ai ce mă deranjează. Păi taci, că-ți merge gura într-una. Mai, stop. Dacă vrei, te descalific doar pe tine, Alex. Pe Simina, nu. Vrei așa? Păi, da. Hai. Ruxana, să treia crenca. Deci ce-ați de astăzi? Seam Iancule... Ha, Ruxana era pe acolo și uita la ce făcea. Iancule, ți s-a tăiat crenca. S-a tăiat crenca. E glumea, fată. Îți place de Iancu? Nu, fată. Ca prieteni, am zis că noi vorbim mult. Chiar am vorbit, dar atât. N-avem ce treabă. Și dacă era să placă de un băiat, oricum nu făcea nimic deocamdată, pentru că chiar n-am cum să fac ceva. Deocamdată pentru că nu simt. Să fac când o să simt, o să simt. Da, deocamdată nu mai mă arunc eu așa. Am presimțit oarecum că Benal va alege la Camera Roșie pe Alexandru, pentru că oarecum cred că ne asemănăm în gusturi și tocmai de asta. Era cu băiatul cel nou. Cum? Băiatul cel nou. Ce cred? Mi se pare ok. Da. Mi se pare finuț așa, nu știu, acum la prima vedere. Mi se pare că are o prezență aparte. Frumos. Italiano Vero. Da, e frumos. Chiar e liniștit. Are dantura așa de frumoasă. Da, da, frumoasă, rău dantura, chiar da. Și ochii, are și ochii frumoși. Aici nu s-a crăpat. Fata, vezi că începeți ne mulțim culoarea la ochi, la fel aici, atât? Tu, eu, ea, el, ăla. M-am speriat. Ai vrut să pună un... Fata, eram un vis. Serios? Mi-imagineam dantura acum, să văd dacă mi-ai mintit ceva. Frumoasă are dantura albă, așa și dinții drept, drept, drept. Dar aici. Super mișto. Ai aflat ce ai vrut să afli, nu? Exact. Dacă ăsta e direct, nu poate să ia nimic ușor. Ba da, ba da. Depinde ai de persoane. Ai încercat să pupi? Nu. Dar ce lăsi el, nu? De parcă era dacă o posibilitate. Și să... Ce treabă mai avem cu Bianca? N-am încercat, dar ar fi vrut. Dar ce ai avut de pierdut, bă? Ce? Trebuia să o pupi. Cum? Trebuia să o pupi, că ți-aș așa îți place. Nu, mă, dar e frumos. Zdrang. Mai contează ce e frumos, ce nu e frumos. Să văd eu că vrea și ea. Dar ce mă, n-ai mai sărutat fetii cu japca? Noi... Ba da, mă, dar acum... Eram odată șapte, nu mă aveți ce să fac. Ai sărutat 10 cu japca. Nu vreau să fac lucrul ăsta acum. Dar te simți atras de așa? Da. Ai fi simțit să o săruți la un moment dat dacă se băga capul în tine? Dacă vine lângă tine așa și faci o hup? Aș fi simțit, da. Zic că îi plac băieții ăștia care fac curat. Cum ar fi? Îmi plac băieții care fac curaj, sunt obsedați de curățenie și fac curățenie. Și ea este ordonată. Am nevoie de o fată care știe să-mi bături hai. Chiar aveți nevoie tu cu mocanul. Ia uite-l pe Bobică ce stă el acolo. Beni, tu cum ești cu ordinea în cameră? Da. Da. Nu trebuie Bobică, dacă face dezordine, tot trebuie să strângi pe el. Gata, ia uite. Caterin, calor. Da, ce e nasul tău, frate. Mamă, ce frumos e! Seamănă un pic. Caterin, calor, nu puneți bătă. Nu, mă, hai să spun și eu ceva. Da, veni băiatul nici mă urlă. S-au zis din partea aia ceva. Seamă, la el era cine urlă așa? La mine. Băiatul nou! Dacă știați, voi ce aveam eu un cap acum... Da, am auzit. Da, știm, noi ce aveam și tu un cap. Vreți să faci striptease cu canapea? Da, tu și striptease-ul, mai fă mușchi înainte de striptease. Wow. M-am atacat cu ea azi, mă, că ea e grasă și eu că n-am mușchi cum ar veni. Stai cu minte, Simino, că dacă mă dezbrac, e greu. Da, dai seama, toate leșină. Dar nu trebuie să leșini toate. Decât una singură? Ai noroc că-s prieten cu Zanoagă mai nou. Mai nou. De când ești tu prieten cu Zanoagă, măi? E băiat bun. Seama că e, stai că e gelos. E băiat bun, frate. Stai că e gelos. Tu ești fratele meu, dar el e băiat bun. Stai cu minte, măi. Of, Doamne ferește. Păi n-ai cum să fii prieten doar cu mine. Iubire? Da. Dar ce e bucurie acolo? Ia zi, dă raportul acum.
Le-am spus eu un secret. Ce secret? Și s-au bucurat toate și pe aia mi-au... rămas. Dar cumva secretul nu știi, să nu ai... ai rămas? Zimina! Da, am rămas surprinsă de buchetul de la Alex. Mai târziu, cu târziu. Sim, nu să zic că ai rămas, că ai aflat că ești gravidă. Învăță, Simona. Nu, mai lasă, Simona, nu mai învăța. Mișto, mișto. Frumos, bravo, Alex. E urât. Dar nu de la Alex, de la tine. Bă, dar dă și de tu, la te ador. De la iubiticul meu. Dă și tu flori așa, te iubesc, iubirea mea. Cu ce dai o formă? La cine vrei tu? Bibi, vrei să-ți iau flori? Vrei să-ți iau flori? Da. Vrei să-ți iau flori, Bibitor? Da. Alex, ia, încoardă-te tu. Încoardă-te. Bine că nu îți ia încoardă-te. Alex, încoardă-te puțin. Ia încoardă-te, ce zici? La voi, încoardă-te. La voi zice încordează-te, nu? Da, încordează. Se zice încordează. Da, tu de pe ce planetă ești, Simina? Sau cum păi la mine așa se zice, încordă-te. Dacă există cuvântul ăsta dicționar, eu mă tu... Știi ce se leg eu prin încordă? Păi nu vezi bine că n-am loc aici, în cadrul ăsta. Prin încordă-te, înțeleg că... Fă-te coardă. Bine, dacă aș începe să vorbesc eu cum se vorbește la mine, n-ați înțelege nimic. Yo, tu le dăm, e da vorgim nou, yo, că mă înțeleg cu tine cum vrei tu. Dar de ce trebuie să vorbești Jador neapărat? Jador, nici ce mamă legă și cu brânză. Lasă-mă, că i-am întrebat și noi ce înseamnă patlagică și au zis ce ai zis bobicioile tu. Floare. Am zis o floare. Floare. Te-am zis că e o legumă, că m-ai întrebat și pe mine, nu mai știi. Băi, Jador. Mâi, ah, microfonul m-am zis. Ce rog, cine te-a supărat? Cu Berna, că ai răspuns, dar după aia n-ați mai vorbit deloc. Iar a strigat-o, că am auzit eu. Nu mai vorbim cu ea, eu nu mai vorbesc cu ea. Jador în pauză. Îți dau bloc, gata. Berna, să-i dai bloc. Să-i dai bloc lui Jador. Ce să fac? Să-i dai bloc lui Jador. De ce? Că a zis că nu mai vrea să vorbesc. Ah, ce bine stă așa. Mi-a rănit orgoliu. Îmi scrie, cum că-i dai numărul de telefon numai lui. Raha îi place că stă așa acum. Bravo, Berna, așa. Ce bine stă așa. Băbicioile, place de mersi, Rafael. Tu ai văzut Instagram-ul. Răpița, vezi? Iese băi, Berna, vezi că m-am uitat pe Instagram-ul tău și e grav. E grav rău de tot. E greu. E greu. Lasă Instagram. De asta mi-ai zis tu ca să vorbim pe Instagram. Nu. Te cucerească. Vrei să fugă ochiul acolo. Exact. De azi, de ce mai mințiți? Cu ce te-am mințit? De ce mă minți? De ce? Păi, mi-ai zis că nu dai numărul la băieți, nici camera roșie nu mă chema. De ce ceri socoteală? Nu-i mai dai explicații. De ce? A înțeles el ce a trebuit să înțeleagă. Ia zic, că nu-mi place. Eu am crezut că sunt simpatic. Berna, ești foarte de treabă că ne-ai dat și nouă numărul. Da, mulțumim, Berna. Nici de mâncare mi-a mai trebuit. Cu plăcere. Cine la ce rumă? Te pupăm. Ia zi, te rog. Și eu te pup. Ce să zic? Să nu gata, mă, băi, să spune. Nu mă asculte. Am să înțeleagă, lasă-mă în pace. Gata, băi. Băi, dar mă duci pe rând. Bernadette, te pup. Ce te pup? Iartea numai din astea, domnule. M-a spus deja, doamne, Berna. Păi, dar totul e la... Băi, Berna, ia explică-mi și mie că mi-ai rănit-o. Băi, lasă, nu mai explică-ți. Nu mai explică-ți. Nu că vă cunoașteați un an. Da. Nu te-a rănit. Berna, nu-i explica nimic. Explică și mie, te rog. Ce să-ți explic? Lasă că ți explică mâine. Nu m-ai chemat la camera roșie și am crezut, eu mă așteptam să mă chem, că am crezut că sunt simpatic. Nu mai explică, lasă să explici ieri. Lasă că... Poate vrea să te mai țin un pic. Are timp de vorbă cu tine. Ia zi. Pe holuri, pe astea, aici. Bobicioiu sau cine mai, băieții care n-au fost în camera roșie, care sunt singuri, au zis fata nouă că vă explică Rafa de ce nu v-a chemat. Gata. Am lămurit-o și pe asta. Hai, fostul Rafaelo. Ia zi-ne, Rafaelo. Păi nu, mă, lăsați-mă lor. Să procesez puțin. Ia spune, ce ai făcut? Ce mișto că bărbatul ăsta se explică. Un răspuns de la bun vreau. Poftim? Un răspuns de la bun vreau. Să rămâne cu gura căscată. Am de pe canapul ăsta să exclud. Păi cine te-a cunoscut? Păi pe mine m-a cunoscut, am stat de vorbă cu ea o oră și un sfert 20 de secunde acolo în grădină. O oră și 60 de minute, 3 minute. E normal să cunoască și pe ceilalți. Bine, Rafa. Dar mie îmi place că și-a încheiat asta și pe toată. Poate să-l cunoască mai mult pe asta o pup. Poate te apreciez pentru asta. Da, nu știu. Fată. Uite, ce ai făcut? Ia! Opa! Deviază! A crezut că o să o pup și eu! A crezut că o pup și eu! Nu, nu frate, nu am vrut să deviez. Băi, deviază. Nu, frate. Deviază. Băi, nu mai fost semnul de alea. Ăla-i. Berna, așa alege. Deci, efectiv, vă bateți pe fete acum, băi. Bravo. Nu, doamne, Berna.
Da. De, bă, eu nu aș trebuie să te hotărăști. Dar să nu mă lăsați să vorbesc și eu, bă. N-ai cum, frate. N-ai cum, două minute. Vorbiți pe rând, băi, nu câte 10. Berna. Da. Da. Explică-ne și nouă că suntem patru băieți aici, patru masculi alfa. Cinci. Doar unul alfa. Explică-ne și nouă că de care îți place că noi ne... Nu le explica, nu trebuie să le explici. Practic. Dar doar, sunt cinci de fapt. Au. Și Doru, Doru. A, și Doru. El acum... Doru, uitați și el acum știe ce face să se deschidă ușa. Ia, ia zi, Bernadette, care cum se treabă? Are cuvintele la el? Nu te pup, că tu te pup cu toți. Eu nu vreau să mă pup. Nu, de ce nu vrei? Cum nu? Păi da, le-ai pupat pe... Vrei să mă pup cu tine, că te-ai pupat cu Rafa? Nu m-am pupat cu el. E, cum ai făcut, mă? Bobi, ce l-ai făcut cu toate? E, nu, le-ai pupat. E, da, și numărul la toți? E, la toți. Păi cum să-ți mai scriu eu acum, când te-ai dat numărul la toți? Și-a tot, ai zis că a fost gătișa ta aproape. Oricum, Ana, e cea mai frumoasă. Cum? Lasă fata să vorbească cu cine vrea să vadă de ce îi place. 20, 20, Bogdan, nu te auzi. Vrei, vrei să... Cine a vorbit, Iancu? Cine a vorbit? Stai cu minte, Bogdan. Dar explică-mi și mie, că eu mă așteptam să vorbești cu mine și nu m-ai chemat la camera roșie. Eu cine ai zis asta? Adică, știi? Iubi. Și mi-ai rănit orgul, mă simt acum prost. Te-a luat de bufă. Ei, dar n-are de ce să te simți prost. Na. Uite-mă că l-ai și rănit așa din prima. Da, vă zici că am văzut pita lui de 10 ani. Și că, dar cum să te mai pupă acum, că t-ai pupat cu Rafael? Cu toți mă pupă, auzi? Tu, drăguța, ar trebui să porți respect pentru tot ce a fost între noi. Chiar vrei să-i dai pedeapsă lui Alex? Te-a rămas date-ul ăla cu Simona, n-a mai mers. Dar auzi, mă, că nu vreau să merg la niciun date, ce tot insisti pe date-ul ăla? Să-mi dau o palmă? Dă-ți două. Ce ai nu mai, că deja cel mai abțin, dar văd că totul... Dar ce vorbești așa cu ea? Ce te-a deranjat, Alex? Nu, nu mai vreau să mai vorbesc despre acest subiect, dar dor Simina, nu. Păi nu ai ce mă deranjează. Păi că îți merge gura într-una. Mai, stop. Dacă vrei, te descalific doar pe tine, Alex. Pe Simina, nu. Vrei așa? Hai! Hai!